Noi, ia să vedem, a venit poșta. Ia să vedem, ce ne-a adus? A venit poșta. A venit poșta. Hai să deschidem poșta. Asta că se vadă. Hai să vedem, ce e înăuntru? Da, urcă de sus. Așa. Ține-le în brațe așa. Ține-le în brațe așa și uite-te la mame. Hai, deschide-l. E rând. Cum? Păi cum poți tu deschide-l? Nu știu. Hai, mă, deschide, mama. Așa, ajută bunul. Așa, și restul, Ana. Trage de acolo. De sfârșitul. Hai, trage, rupe. Rupe hârtia, așa. Deschide capacul. Ia să vedem. Nu știu. Scoate-l afară. Ce e acolo? Arată la mami. Scoate și ăsta. Ana. Scoate restul. Mai este ceva? Hai de capul meu. Asta da. Și celălalt. Scoate celălalt. Asta da. Nu, ce ți-o trimis tati? Ce ți-o trimis tati? Ia, spune, ce să lea? Bine. Cizme și mănuși. Sunt frumoase cizmele? Da. Hai să le încercăm. Da. Încearcă-le.